și am dorit ca din capul locului și de la început Dumnezeu, cu binecuvântarea Lui, să ne însoțească în seara aceasta. Ne-am adunat în numele Domnului nostru Iisus Hristos, a cărui sărbătoare lumea o sărbătorește într-un fel pe care oamenii, spune Sfânta Scriptură, și voi nu mai cunoașteți pe Hristos în felul lumii. Lumea, cu obiceiurile ei, își petrece și își servează o sărbătoare, dar mulțumim lui Dumnezeu, că și Dumnezeu nu ne-a chemat ca în sărbătorile noastre să mâncăm și să bem, și în sărbătorile noastre să chemăm numele Domnului Dumnezeului nostru, să ne închinăm și să-i mulțumim lui Dumnezeu pentru viață, pentru sănătate, pentru că am cunoscut cuvântul vieții și acest cuvânt al vieții este Domnul Iisus Hristos. Și mulțumim pentru a vine de la Dumnezeu, nu este lipsit de putere. Așa că dorim să ne ridicăm împreună, să ascultăm un cuvânt din Isaia, cuvânt așa de cunoscut din Isaia, de la capitolul 9, să îngenunchem și împreună să ne rugăm în seara aceasta ca prezența Domnului nostru Iisus Hristos, ca binecuvântarea lui Dumnezeu să ne însoțească și pacea lui Dumnezeu și binecuvântarea lui Dumnezeu să fie turnată din belșug în inimile noastre. Amin. Isaia, capitolul 9. Totuși, întunericul nu va împărăți veșnic pe pământul în care acum este necan. După cum în vremurile trecute a acoperit cu o care țara lui Zabulon și țara lui Neftali, în vremurile viitoare va acoperi cu slavă ținutul de lângă mare, țara de dincolo de Iordan, Galileea neamurilor. Poporul care umbla în întuneric vede o mare lumină. Peste cei ce locuiau în țara umbrei morții răsare o lumină. Tu înmulțești poporul, îi dai mari bucurii și el se bucură înaintea ta, cum se bucură la seceriș, cum se veselește la împărțirea prăzii. Căci jugul care a apăsat asupra lui, toiagul care îi lovia spinarea, nu i-a acelui ce l-asupra le-ai sfărâmat ca în ziua lui Madian. Căci orice încălțăminte purtată în învălmășala luptei și orice haină de război tăvălită în sânge vor fi aruncate în flăcări ca să fie arse în foc. Căci un copil ni s-a născut, un fiu ni s-a dat și domnia va fi pe umărul lui. Îl vor numi minunat, sfetnic, Dumnezeu tare, Părinte al veșnicilor, Domn al păcii. El va face ca domnia lui să crească și o pace fără sfârșit. Va da scaunului de domnia lui David și împărăției lui. O va întări și o va sprijini prin judecată și neprihănire, de acum și în veci de veci. Iată ce va face râvna Domnului oștirilor. Amin.
mulțumim. Îți mulțumim, Tată din ceruri, că ai dat viața părinților noștri. Le-ai dat credință, Doamne, și te rugăm să fii cu noi de acum și mai departe. Ajută-ne în viața noastră, binecuvintează-ne cu viața și sănătate. Te rugăm, Tată din ceruri, ca să binecuvintezi părinții noștri, Doamne, dă-le credință, înțelepciune. Tată din ceruri, venim în fața Ta, să rugăm să ai grijă de corul nostru. Te rugăm, Doamne, să întărești stâlpii bisericii. Ceea ce vom face în seara aceasta, Doamne, să fie doar spre slăvirea numelui Tău. Rămâi cu noi și fii cu noi de acum și mai departe. Tată din ceruri, te rugăm să ai grijă de țara noastră. Fie pace, Doamne. Binecuvintează guvernul țării, Doamne. Pe Paul Negruții, Doamne, dă-i putere, Doamne. Te rugăm să fii cu noi. Binecuvintează-i toți oamenii. Gloria, cinstea și puterea să te podobească, Tată din ceruri, de acum și până în veci de veci. Amin. Noi te rugăm, binecuvântează pe toți cei întristați, Doamne. Binecuvântează pe toți cei nemângâiați, care la această oră încă mai au inima sfâșiată. La această oră mai sunt mame care au lacrimi pe obraz. Mai sunt copii care nu mai sunt căldura braților mamei. Mai sunt tineri, Doamne. Noi te rugăm, binecuvântează pe toți întristații. Noi te rugăm frumos, lasă pacea Ta în țara noastră. Te rugăm frumos, lasă pacea Ta la hotarele țării noastre. Te rugăm, binecuvântează orașul nostru. Binecuvântează, Doamne, locuitorii din el. Te rugăm frumos, ocrotește în viața noastră mai departe. Te rugăm, fă ca Evanghelia să cucerească mai multe inimi pentru împărăția Ta. Te rugăm frumos, revarsă-ți mai departe binecuvântarea Ta peste neamul acesta românesc, Doamne. Avem încrederea că Tu iubești, Doamne, țara aceasta. Tu te-ai îndreptat privirea spre neamul acesta și vrei să audă mesajul minunat că Tu te-ai născut, slăvit să fie numele Tău. Te rugăm frumos, fă ca vestea aceasta să ajungă la orice ureche, la orice român, să înțeleagă că Tu ai venit să-ți dai viața pentru noi, ca noi să avem viață veșnică. Binecuvântat să fie numele Tău. Te rugăm, petreci cu noi în seara aceasta. Te rugăm să vindezi copiii, să vindezi tinerii, vârstnicii, pe cei bătrâni, pe toți oamenii, pe toți cei ce au gânduri bune, pe toți cei ce au gânduri de pace, de dragoste, de iubire. Fă ca toți să fim uniți, Doamne, în lanțul dragostei Tale. Rămâi cu noi mai departe, petreci cu noi. Dacă binevoiești în mod deosebit, ai milă de acei bolnavi, de cei care suspină, de cei care crâmează, de cei care au rămas țintuiți undeva pe un pat al spitalului, undeva, Doamne, pe o masă de operație, undeva într-o sală de reanimare. Te rugăm, mângâi Tu și pe ei. Te rugăm, întinde-ți brațele Tale și fă-le bine, căci Tu ai iubit neamul nostru, Tu ai iubit pe toți oamenii, Tu ți-ai dat viața pentru noi. Sângele Tău sfânt și nevinovată curs să spele vina noastră, îți mulțumim. Dorim să rămânem sub binecuvântarea Ta. N-am vrea ca să călcăm în picioare ofranda Sângelui Sfânt, ci vrem să rămânem ascultători de Tine, iar Tu să fii cu noi de acum și în veci de veci. Amin. Glory, glory,
numită Nazaret, la o fecioară logodită cu un bărbat numit Iosif din casa lui David. Numele fecioarei era Maria. Îngerul a intrat la ea și a zis: plecăciune ție, căreia ți s-a făcut mare har. Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei. Tulburată foarte mult de cuvintele acestea, Maria se întreba singură ce putea să însemneze urarea aceasta. Îngerul i-a zis: nu te teme, Marie, căci ai căpătat îndurare înaintea lui Dumnezeu. Și iată că vei rămânea însărcinată și vei naște un fiu, căruia îi vei pune numele Iisus. El va fi mare și va fi chemat Fiul Celui Preanalt și Domnul Dumnezeu îi va da scaunul de domnie al tatălui său David. Va împărăți peste casa lui Iacob în veci și împărăția lui nu va avea sfârșit. Maria a zis îngerului: cum se va face lucrul acesta, fiindcă eu nu știu de bărbat? Îngerul le-a răspuns: Duhul Sfânt se va pogorî peste tine și puterea Celui Preanalt te va umbri. De aceea, Sfântul care se va naște din tine va fi chemat Fiul lui Dumnezeu. Iată că Elisaveta, rudenia ta, a zămislit și ea un fiu la bătrânețe. Și ea, căreia îi se zicea stearpă, este acum în a 6-a lună, căci niciun cuvânt de la Dumnezeu nu este lipsit de putere. Maria a zis: iată roaba Domnului, facă-mi se după cuvintele tale. Și îngerul a plecat de la ea. Amin. Acum, povestirea unei întâmplări petrecută aici, noaptea care s-a născut pruncul Iisus. Își făceau de stradă noaptea împrejurul turnei lor. Și iată că un înger al Domnului s-a înfățișat înaintea lor și slava Domnului a strălucit împrejurul lor. Ei s-au înfricoșat foarte tare. Dar îngerul le-a zis: nu vă temeți, că își vă aduc o veste bună, care va fi o mare bucurie pentru tot norodul. Iată semnul pe care îl veți cunoaște. Veți găsi un fic înfășat în scutece și culcat într-o iese. Și deodată împreună cu îngerii s-au unit o mulțime de oaste cerească, lăudând pe Dumnezeu și zicând: După ce au plecat îngerii de la ei ca să se întoarcă în cer, păstorii au zis unei către alții: haideți să mergem până la Betlehem și să vedem ce ne s-a spus și ce ne s-a făcut cunoscut Domnul. S-au dus în grabă și au găsit pe Maria, pe Iosif și pruncul culcat în ieste. După ce au văzut, au istosit ce li se spusese despre acest prunc. Toți cei ce au auzit s-au mirat de ceea ce le spuneau păstorii. Maria păstra toate cuvintele acelea și se gândea la ele în inima ei. Și păstorii și-au întors la vis și lăudând pe Dumnezeu pentru toate cele și auzit cele și văzusele și care erau întocmai cum li se spusese. Amin. Într-o noapte pe o câmpie. Într-o noapte pe o câmpie, lângă Betlehem erau 3 păstori, fiind de strajă lângă turma lor. Păzeau și deodată o lumină peste tot a strălucit. Și un înger și mulți îngeri au venit și le-au vestit: bucurați-vă căci astăzi s-a născut Hristos copil. Mergeți și l-aflați la sânul mamei, alăptându-și-l și împășat, apoi în iesle. Voi îl veți afla culcat. El este Mântuitorul ce din ceruri v-a fost dat. Iată-i pe păstorii care au crezut ce le s-a spus și căutând afară în staul Maica Sfântă cu Iisus. Plâns, păstorii se închinară până la pământ spre el. Unul îi aduce o haină, altul îi aduce un miel și tot spun la Maica Sfântă tot ce îngerii le-au spus. Ea păstream aceasta în suflet, privind dulce la Iisus. Amin. Dar nu numai Dumnezeu, numai păstorii din Betlehem au recunoscut în pruncul Iisus pe Mesia, trimisul lui Dumnezeu. Vom asculta acum povestea evenimentelor petrecute după aproximativ 2 ani de la nașterea Domnului Iisus, când învățații răsăritului fac o călătorie lungă și obositoare pentru a veni și se închina Domnului Iisus, recunoscând în el, prin darurile date, pe împăratul, profetul și preotul trimis de Dumnezeu pentru întreaga lume. Vom asculta întâlnirea magilor cu
Domnului Isus. După ce s-a născut Isus în Betleemul din Iudeea, în zilele împăratului Irod, iată că au venit niște magi din răsărit la Ierusalim. Și au întrebat, unde este împăratul de curând născut al iudeilor, fiindcă am văzut steaua în răsărit și am venit să ne închinăm lui. Când a auzit lucrul acesta, Irod s-a tulburat mult și tot Ierusalimul s-a tulburat împreună cu el. A adunat pe toți cărturarii, cei mai de seamă și pe preoții norodului și a căutat să afle de la ei unde trebuia să se nască Hristosul. În Betleemul din Iudea răspunse, căci iată ce a fost scris prin prorocul. Și tu, Betleeme, țara Iuda, nu e nici de cum cea mai nesemnată dintre căpeteni Iuda, căci din tine va ieși o căpetenie care va fi păstorul poporului meu Israel. Atunci Irod a chemat în ascuns pe magi și a aflat tocmai de la ei vremea în care se arătase steaua. Apoi a trimis la Betleem și le-a zis, duceți-vă de cercetat cu deamănuntul despre prunc și cât îl veți găsi, dați-mi și mie de știre ca să vin și eu să mă închin lui. După ce au ascultat pe împăratul, magii au plecat și iată că steaua pe care o văzuseră în răsărit mergea înaintea lor, până ce a venit ei și s-au oprit deasupra locului unde era pruncul. Când au văzut ei steaua, n-am putut de bucurie. A intrat în casă, a văzut pruncul cu Maria, mama lui, s-au aruncat cu fața la pământ și s-au închinat. Apoi și-a deschis visteriile și au adus daruri, aur, tămâie și smirnă. În urmă au fost încintați de Dumnezeu prin vis să nu mai dea pe la Irod și s-au întors în țara lor pe un alt drum. Amin. Cine soară acești trei oameni care merg cu pași grăbiți? Sunt trei magi, vin de departe, după stea din răsărit. Steaua îi călăuzește și pe ei spre Betleem. Tot la este minunată cu copilul cel suprem. Cu ce dragoste de Domnul au pornit cei trei la drum și cu câtă bucurie simte că au ajuns acum. Steaua le străluce tainic și se oprește dulce sus, semn că au ajuns acolo unde s-a născut Isus. Magii l-au aflat pe Domnul, stând pe-al Maicii Sfinte braț, și trei cu multe daruri s-au plecat îngenunchiați. Aur, smirnă și tămâie i-au adus ca tainic semn, precum Duhul Sfânt le dase lor în inimă îndemn, de credință și ascultare, ca unui trimis de sus, și-au întors ducând în suflet bucuria lui Iisus. Amin. Nașterea și lucrarea Domnului Isus a fost prosățite cu mult timp înainte de a se întâmpla. În Vechiul Testament găsim foarte multe locuri în care Dumnezeu, prin prorocii săi, descrie un modul deosebit cum va veni Fiul Său în lumea noastră și scopul pentru care El a părăsit slava cerească ca să trăiască ca om pe pământ. Vom asculta două astfel de prorocii făcute cu aproximativ 600 de ani înainte de a se naște pruncul Iisus. Isaia, capitolul 11, versetul 1. Apoi o odraslă va ieși din tulpina lui Isai și un vlăstar va da din rădăcinile lui. Duhul Domnului se va odihni peste el, Duh de înțelepciune și de pricepere, Duh de sfat și de tărie, Duh de cunoștință și de frică de Domnul. Plăcerea lui va fi frica de Domnul. Nu va judeca după înfățișare, nici nu va hotărî după cele auzite, și va judeca pe cei săraci cu dreptate și va hotărî cu nepărtinire asupra nenorociților țării. Va lovi pământul cu toiagul cuvântului lui și cu suflarea buzelor lui va omorî pe cel rău. Neprihănirea va fi brâul coapselor sale și credincioșia brâul mijlocului său. Amin. Isaia, capitolul 53, începând cu versetul 4. Totuși, El suferințele noastre le-a purtat și durerile noastre le-a luat asupra Lui. Și noi am crezut că este pedepsit, lovit de Dumnezeu și smerit.
Dar el era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste el și prin rănile lui suntem tămăduiți. Noi rătăceam cu toții ca niște oi, fiecare își vedea de drumul lui, dar Domnul a făcut să cadă asupra lui nelegiuirea noastră a tuturor. Amin. În continuare, copiii vor avea un scurt program de cântări și poezii în numele Domnului Iisus. Corul de copii va cânta cântarea Casă în Casă, după care Avram Aurica o poezie, Nicolae Călidea o poezie, după care poemul Te bucură Maria, Gafencu Ana o poezie, Avram Sorin o poezie, Virgincu Magda o poezie, aleargă împreună. De unde vin? Cum se numesc? Ce doruri îi frământă? Spre Iesle ei călătoresc și cerurile cântă. Și cântă în inimile lor, aprinsă bucuria. Azi s-a născut un salvator, azi s-a născut Mesia. Nu simți fiorul de atunci și noaptea asta, frate, Iisus te așteaptă să arunci povara de păcate. El stă în islamă și azi, iertare, gând și viață. Încearcă în genunchi să-i cazi, cu inima-ți de gheață. Mărturisește-i fapta rea și-a patimii revoltă, și albă minunată stea va răsări pe boltă. Vedea vei îngeri și lumini, pe umerii să-i șubrezi, când vei veni să-i te închini, cu ochi smeriți și umezi. Amin. A fost odată un copilaș, a fost odată un copilaș, născut într-o livadă, în grajd afară din oraș, și atât era de drăgălaș, că mii și mii de îngerași s-au coborât să-l vadă. În noaptea în care s-a născut, s-a înfiorat pământul, de cântec ce
umblut și crai din loc necunoscut, îngenunchit când l-au văzut, i-au sărutat veșmântul. Apoi, trecut au rând pe rând, ca ceasurile anii, creștea copilul cel plăcând, curat, frumos, cu minte, blând, dar creștea cu negru vânt și Iuda și dușman. Amin. Mai ușor ar fi primit să moară. Cum se întâmplă, șoptia blând,
că sunt singura și sunt fecioară. Duhul Sfânt asupra lui va veni, ca lumină flăcări din sfeșnic. De aceea fiul tău va fi Fiul Domnului cel veșnic. O, stăpâne, iată vorba ta, iată după cele spuse și plecăm dacă de la ea îngerul așa cum a păruse. Plânge, Maria, candela s-a stins, care cea flori de primăvară. Slavă ce se dă necuprins, luminită lume de o cară. Mulți la cuprinse contopurii, cum puleau în zilele ploie, dar când alții fără te iubi, te vor face idol fără voi. Zorii cei păstrați la sfinți, stelele în goană de orbită, îngerii și cetele de sfinți, toate în cor ți-or spune Fericită! Fericiți sunt cei ce lumea plâng și primesc pentru Iisus o cară, în eternul fericit curând, vor domni în eterna primăvară. Fiul tău va fi mare, va fi plin de Duhul Sfânt și Domnul îi va da domnia lui David. Va fi împărat pe pământ. Amin. Slăvile senine, te salutăm de mii de ori cu cântările sublime și te iubim cum n-am iubit pe nimeni vreodată, că-ți scump ne ești și drag, Iisus, în viața noastră toată. Ne bucurăm că ai venit pe calea umilinței, ca astfel Tu să ne ridici alături de toți sfinții, alături de păstori și magi. Genunchii ni se pleacă, dar graiul nostru e prea slab și vorba e prea săracă. Să-ți spunem tot ce noi dorim și dorul ce ne leagă, pe Tine, mire scump și drag, o veșnicie întreagă. Primește, pruncule Iisus, ca dar și adorare, primește azi a tuturor smerita închinare. Amin. Când te-ai născut, în liniștea din noaptea în care, Doamne Iisuse, te-ai născut, pământul a văzut splendoarea, cum niciodată n-a văzut, dar locul ca să te primească nu s-a găsit nici pe pământ, decât o slengrea săracă, ca să nască pruncul sfânt, de rască-n dulce-i amintirea, din cer la noi când ai venit, ne închinăm, Doamne Iisuse, și-ți mulțumim că ne-ai iubit. Tu ne-ai iubit cu așa iubire, cum nimeni nu ne-a mai iubit, și sus la Tine în fericire, un loc măreț ne-ai pregătit. Amin. Și-a fost Iisus copil, și-a fost Iisus copil, fără leagăn, fără slavă, și în ființa lui firavă au pătruns fiori de ger. Și-a fost Iisus copil, ca să aibă toți copiii Tatăl în cer. Și-a fost Iisus sărac, se uitau cu milă bacii, mergeau pe față magii, cel mai trist dintre copii. Și-a fost Iisus sărac, ca să aibă toți săracii bogății. Și-a fost Iisus flămând, se plângea în albul pânzii, cum plâng mici în zori plămânzii, cu alul ochi înrourați. Și-a fost Iisus flămând, ca să fie toți flămânzii săturați. Și-a fost Iisus în el, ce-l pândeau pe afară lei, și din culmile iudeii, și-n cuprinsul arzător, și-a fost Iisus în el, ca să aibă în el toți miei un păstor. Și-a fost Fiul, rob supus, sus, slujind împărăția, jos, lui Iosif și Maria, lumii întregi le-a răspuns. Și-a fost Iisus un rob, ca să aibă toți robia și învierea lui Iisus. Amin. Cornelia o poezie, Țâc și Marcel o poezie, Lugescu Ester o poezie, Topordău Lidia o poezie, care Frățiori Cacio cântare, Lugescu Cornelia o poezie, Dana Beagă o poezie și trei fetițe o cântare.
să se nască. O, orașe Betleeme, n-ai tu creștini în tine? Nu lași tu pe Maria să nască pe Mesia? Să-i dai tu puțin să lași celui mai sfânt copilaș? Peștera cea întunecată i-a fost a Domnului casă. La venirea sa în lume, din vina ta, Betleeme, patru moale și scutece i-au dăruit vitele, lumina i-a dăruit o stea de la răsărit. Venita să-i se închine, crai și păstor, Betleeme, tu singur nu l-ai primit pe Iisus când a venit. Și de acum până în vecie, amin, Doamne, slavă ție, și la toți cu bucurie, slavă Domnului să fie. Amin. Decembrie. Ce cald și bine e în casă, când focul zuduie de zor, când e așa de frig afară, căldura place tuturor. Pe dealul de zăpadă mare, cad fulgi parcă-s ghiocei, cum strălucește când e soare, cu mii de raze și scântei. Așa, cum focul cel din sobă, căldură de la toți mereu. Fă, Doamne, să încălzesc pe alții, cu milă și iubire eu. Și cum de albă e zăpada, când strălucește minunat, fă-mi, Doamne, sufletul din mine, așa de alb și de curat. Amin. De Crăciun, din cer cu el cor de îngeri cântă, un cântec noi astăzi ne-au adus, slavă în cer și între oameni face, căci în Betleem Iisus s-a născut. Dintr-o țară nepărtată, magi au pornit și l-au găsit pe împărat călăuzit de stea, când l-au văzut s-au închinat cu fața la pământ. Tămâie, smirnă și aur, ei au adus în dar. Aur i-au dat aur pentru rege, smirnă i-au dat pentru proroc, mare preotă i-au dat tămâie, inima i-au dat în dar când s-au închinat. A venit Iisus pe lume ca mântuitor, păstori și magi venit au și s-au închinat, și astăzi de Crăciun și ies la lui aici, dar tu ce faci? Te închini sau ne socotești? Amin. S-a născut copil curat, într-o estrei culcat, îngerii coboară, cântă, ni se aduce veste sfântă, dar tu, drag copil iubit, pace aduci pe pământ. S-a născut de mult odată, nimeni nu s-a așteptat, numai păstorii se trezesc, auzim cor îngeresc. Îngerii cântă sus, s-a născut Iisus, s-a născut, da, s-a născut. Cel care de păcat, după cum Domnul ne-a promis, viața el ne-a dat, deci fie lăudat. Amin. Ce-ați văzut, păstori, sculați până în zor, am văzut un nou născut, pe Iisus din cer venit, Fiul de Dumnezeu. Am văzut un nou născut, pe Iisus din cer venit, Fiul de Dumnezeu. Ce palat avea, unde Domnul sta, peștera bătrână rece, peștera de dobitoace, palatul era. Peștera bătrână rece, peștera de dobitoace, palatul era. Ce avea de aștept
iar cât ai umbrat prin lume ca să-i chem la mântuire, doar bordeile sărace de primiră cu iubire. Dar de când te-ai dus, Iisuse, stă bordei triști și rece, de atunci nimeni cu iubire pragului sărac nu trece. Astăzi, prin ta venire, ne-aduc doi bucuriei, amintește spulburare de bordeile câmpiei. Cercetează și încălzește cu iubirea ta pustia, că nu-i unul ce plină de bordea cu câmpia. Amin. De Crăciun. De Crăciun sub curs globit, pe Iisus din nou vestindu-l, trec pe uliță copii cu colindul. Și din zor până în apus, ca pe steaua cu făclie, ei duc lumii un Iisus de hârtie. Dar tu, frate credincios, porți tu pruncul ce trăiește? Duci în tine un Hristos care crește? Nu-i vreun gând ce te-a înșelat, un simbol sau o icoană? Simți că-i vreun cu adevărat cere hrană? După bezna cea de ani și-a dus copilul zorii, vin la tine cei sărmani din păstorii. Simți că cel ce l-ai primit de lumină îți umple gândul și vin mași de răsărit căutându-l. Altfel, pruncul nu e viu, altfel, ochiul tău te înșeală, altfel, scaunul pustiu, iesle-i goală. Și din zori până în apus, ca pe steaua cu făclie, porți și tu tot un Iisus de hârtie. Amin. Corul de copii va cânta cântarea Într-o seară în câmp, după care Hrab Simona o poezie, Bozon Caistera o poezie, Hrab Lăcrimioară o poezie, apoi poemul S-a născut Iisus, Virgin cu Emil o poezie, Hrab Tabita o poezie, Lucescu Corina o poezie.
pe pământ și între oameni bucurie că s-a născut Domnul cel Sfânt. În grajd e liniște deplină, e o tăcere de nespus. De sus, din cer, raza divină îl luminează pe Iisus. Iisus, copilul sfânt din ceruri, fiind cu Tatăl într-un gând, lăsată slavă și onoruri spre a veni jos pe pământ. Venind Iisus la ei săi în lume, ei loc n-avură al primi și nevoită fu Maria în iesle al adăposti. Și azi ne amintim de noaptea în care s-a născut Iisus, de noaptea sfântă în care unii primitul au cu dor nespus. Amin. Mult doarme dus. Pe drumurile colindate sunt toate ușile încuiate. Un loc măcar de poposire nu s-a găsit pentru Iisus. Mâhnită mama cu durere, în ce se pierde noaptea acum? Pe când pântainica tăcere, ce-ar mai putea oare să spere? Când niciun loc de poposire nu i s-a oferit în drum. Dar se zărește o lumină și parcă strălucind de sus, o iesle se oglindește în cale și în fânul ieslei sale se naște Mesia Iisus. În lume a îmbrăcat smerenia, pe drumul și îngust și greu. Noi nu i-am înțeles iubirea, nici eu, nici toată omenirea. În iesle am făcut primirea copilului Dumnezeu. Dar iesle astăzi este goală, copilul este împărat. El ne-a iertat orice greșeală și sângele lui Sfânt ne spală pe toți când suntem în păcat. Amin. Azi a venit un copilaș frumos și dulce și gingaș, într-o fecioară s-a născut. Ce bucurie am avut! Acesta e Iisus Hristos, e Domnul nostru cel milos. El vine ca mântuitor să aducă viață tuturor. El fericire ne-a adus de la Părintele de sus, ca să putem să ne suim, răi și veșnici să trăim, cu toții să ne bucurăm și laudă în vese dăm, că azi, din cerul Domnul Sfânt, trimisa Fiul pe pământ. Amin. Când auzi aceste cuvinte, Maria s-a înspăimântat și îngerul din strălucire, cu glas plăcut, el i-a vorbit. Maria, tu nu te teme, căci îndurare ai căpătat și un fiu din tine se va naște, Iisus, e numele curat. O, vai, zise Maria uimită, eu nici nu sunt căsătorită. Cum pot să nasc un fiu iubit, Fiul lui Dumnezeu cel Sfânt? Duhul cel Sfânt te va muri, din cerul când s-a coborât, și atunci vei naște un fiu iubit, Fiul lui Dumnezeu cel Sfânt. La toate acestea Maria a spus, îl voi naște eu pe Iisus și vreau acum în viața mea un bec să fie voia sa. Toți adorm și măcar nici nu gândăm, că-mi vetrăiem să-i naști un prunc ceresc.
Împăratul dă o poruncă, tot poporul să fie scris. Atunci Iosif și Maria porni în grabă la Betleem. Erau săraci, n-aveau cămilă, un măgăruș aveau și un ham. Și-au mers așa zile și nopți și după o grea călătorie în Betleem ajunsau frânți. Acum afară era noapte și au început la porți a bate, cerând un loc de găzduire. Am vrea să găzduim pe noapte. La mine, vai, nu se poate. Și Iosif merge mai departe și bate el la altă poartă. Suntem din Nazaret, departe, niciun răspuns de asta dată. Bătu atunci la treia poartă. În grabă este un copil. Un loc n-aveți în casa voastră? Nu știu, să întreb pe mama noastră. Și acel copil n-a mai venit. Și-au mers la alte porți să bată. Am vrea un loc în astă noapte. La mine? Vai, nu se poate. Am musafiri în astă noapte. La multe porți au mai bătut, dar nimeni nu i-a primit. Și noaptea aceea grea geroasă, doar o iesle cu paie s-a găsit. Și chiar noaptea aceea rece, în grajd, acolo lângă boi, Maria aducea pe lume un copilaș frumos ca noi. Miceșoare, șoiță, se uimesc, lângă ele în paie când săresc. Căldură, suflă și călzesc, pe pruncul cărdoară. Recunosc că e Fiul Dumnezeiesc, recunosc că e Fiul Dumnezeiesc. Recunosc că e Fiul Dumnezeiesc, recunosc că e Fiul Dumnezeiesc. S-a născut pruncul Iisus. O, ce mare bucurie! I-a cuprins pe toți de sus, chiar și pe cei din câmpie. În ținutul acela mare, în câmpie lângă oi, niște păstori făceau de strajă împrejurul turmei lor. Un înger s-a împățișat, atunci înaintea lor, păstorii s-au înfricoșat. De ce frică v-a luat? Nu vă temeți, vă aduc o veste și o bucurie pentru întreg norod. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor. Iată semnul după care voi acum îl veți cunoaște. E culcat el într-o iesle și înfășat în scutece. Și atunci îngerii au cântat, slavă lui Dumnezeu sus, pace, pace pe pământ între oameni plăcuți lui. Și în grabă au alergat. Toți păstorii atunci în sat și-au găsit pe pruncul cat, în scutece înfășat. Ei atunci s-au închinat. Magii de la răsărit, la Iisus ei au venit. Smirnă, aur și tămâie i-a adus ca închinare. Pruncul Iisus s-a născut, astăzi pentru toată lumea, să lăudăm că împărat, veșnic, sfânt și minunat. Fie în veci glorificat! Numai cei ce privește cerul stelar, numai cei ce veghează neîncetat. Doar înțelepții magii și umilii păstorii zărilor, steaua ce anunță nașterea sa, steaua ce anunță nașterea sa. Steaua ce anunță nașterea sa, steaua ce anunță nașterea sa. Fie ca cel născut în ieslea Betleemului să se nască în multe inimioare și mulți copii să-L primească pe Iisus ca Domn. Amin. De lumină nu pătrundea din cer, de zbură era ziua și nopțile de fier. Dar într-o noapte îngerii cântară la zenit și parcă printre stele o stea a răsărit. Și nu știu cum deodată veneau lumini de zări, iar fânul era proaspăt și mirosea
alea în prun. Veniți, veniți, voi îngeri, păstori și oameni buni, veniți voi magii vremii în strâne de minuni. Și pentru atâta oară slăviți pe Dumnezeu. Căci pruncul e același, iar scaunul sunt eu. Amin. Darurile magilor. Plecară încărcați cu daruri, cu suflet nou și gând smerit, și steaua s-a oprit din drumul și ei din drum s-au fost oprit. La Betleem sosiră magii și staul iată-i adunat, un mielușel privea pe gânduri la barba crailor ciudați. Adus-am Domnului prinoase, vorbi bătrânul Melchior, și desfăcând mătăsuri albe, le scutură în focul lor. De ce te-au întristat, Mario, albinile de ii și fulgi, în pânze și mătăsuri albe, mi s-a părut că văd un giulgi. Adus-am Domnului cunună, vorbi Gaspar, nu te înseniți? Cununa ta de fierte stâmbe, mi s-a părut ca gol de spini. Adus-am Domnului mirezme, vorbi deodată Baltazar, și răsfirând-o mie în palmă, zvârlit zipa ei jar. Un fum și o flacără vezuie se ridică până în tavan, și în flacără văzu Maria cum trece umbra lui Satan, și în flacără văzu un tânăr, urcând calvar cu înțeles, și ochii lui erau albaștri, ca ochii ce zâmbeau la piept. Prin moartea lui, elchiv al lumii, Mântuitorul de păcat, Maria își întoarce ochii și a plâns cu sufletul în păcat. Amin. Sfânt Rocaș de îndurare, din nou la Esla Tanarii, pământul întreg în sărbătoare, o Doamne, cântă-ce, buniți, s-a prins foclie, e masa plină, tradiția și face bani. În țări colindători să vină, se strâng copiii lângă brad. Petrece lumea, râde, cântă, și tot ce-un strai mai bun și-au pus. E doar Crăciun, e masa sfântă, e doar Crăciun, e noaptea sfântă, dar unde? Unde e Iisus? O sfânt locaș de umilință, când toți din tine în basmă își fac, cât mai păstrează cu credință mesajul pruncului sărac. Îmi zboară gândul în depărtare și deslușesc într-un ungher o candelă pâlpâitoare la Esla Sfântului Mister. Se apleacă blând ca o aripă peste copil un abur greu. Vezi tu? Gândește-te o clipă, acest copil e Dumnezeu. Pe tunul strâns în vălmășeală îl văd în scutece de in. Și poate trupul de pe țară a sângerat în primul spin. Grăștarul spre copil se arată, uitându-se cu ochi de urs, când pe brăjorii fără pată întâia lacrimă s-a scurs. Atras de spaima unei drame, Iisus lăsa un cer slăbit. Și acum e un prunc doar, și e foame, și întâi un plâns a izbucnit. Din înălțimi o sta veghează prin ramuri de eucalipt. Curând îi va fi de pază în privegia spre Egipt. Deasupra Ieslei, urne grele își dau mirasma de brădel. O, câte va ciopli ca ele copilul sfânt în Nazaret? În ea se uită cu inire și pruncul s-a întors puțin. Doi prunci unind o privire, îngemânați într-un destin. Abia născut și crucea, iată, Iisus o ia din prima zi. În lumea care a creat-o, El a venit prea suferit. Iubind pe cei ce o să-L sudrume, iertând pe cei ce l-au scuipat, în peșteră venit pe lume, în peșteră va fi îngropat. Și dacă azi pe înalt ai treaptă, Iisus e împărat ceresc, El tot mai suferă și așteaptă pe toți acei ce nu iubesc. Iudei și neamuri, regi și fameni, vă cheamă pruncul cel chingher. El nu vrea cerul fără oameni, însă nici oameni fără cer. O sfânt locaș, ce dulce-ți clatini al amintirii vierte sus, cât farmecau aceste datini. Dar unde? Unde e Iisus? Cu ce comori de veste bună i s-a trimis un prunc din sări?
să-și pună aceste mistice întrebări, că s-or găsi numai largă niscai săraci în drumungher, niscai cobani pe grobiroagă, sau magi îndrăgostiți de cer. Alta e clipa, sus paharul, chemați pe acul cel mai bun, să cânte la urechi căuzarul, că doar e noaptea de Crăciun. Voi miei din scaune noptate, din nou cu voi mă regulez. Iisus, divinul miel, e frate și al vostru-i cerului întreg. Acolo veșnic împreună ne va păstra Emanuel și orice schimbă fi mână și orice lacrimă împlină. O sfânt locaș, e sărbătoare și toți în strai mai buni și-au pus. Se cântă, se ciocnesc pahare, dar unde? Unde e Iisus? Dragi frați și surori, prin tot ceea ce am făcut în seara aceasta, noi copiii am încercat după posibilitățile noastre să aducem un mic omagiu Domnului Iisus Hristos, copilul născut într-o iesle din Betleem. Vă rugăm să ne iertați pentru inerentele nesincronizări, inevitabile vârstei noastre și vă rugăm totodată pe bunul Dumnezeu să ne ajute mai departe și să primească tot ceea ce am făcut în seara aceasta cu ajutorul Lui, în numele Fiului Său, Domnul Iisus Hristos. În încheiere, corul de copii va cânta cântarea într-un sat neînsemnat din Iudeea, după care fratele Fănel va conduce mai departe programul și va crea cu o rugăciune de mulțumire tot ceea ce s-a făcut în seara aceasta. fie prin poezioare, prin micile poemii, acești copilași, îndrumați de frații noștri, Domnul să-i binecuvinteze, au căutat să scoată în evidență frumoasa lucrare a lui Dumnezeu pe care a făcut-o pentru noi, dăruindu-L pe Domnul Iisus Hristos. Slăvit să fie numele Lui! Doresc ca Domnul să binecuvinteze pe toți copilașii. Doresc ca Domnul să binecuvinteze pe părinților.
doresc ca Domnul să îi ajute pe frații care se ocupă să samene în inimile lor dragostea de a sluji pe Domnul, de a veni la casa lui Dumnezeu și de a face voia Lui. Pentru căci bucuria noastră nu se termină aici. Bucuria noastră va continua în ceruri. Domnul să ne binecuvinteze. De aceea folosesc acest prilej și zic din toată inima că acum, când acești copilași au cântat, în măsura care i-a ajutat vocile lor, glasurile lor, dar i-au cântat cu dragoste pentru Domnul Iisus, să facem o rugăciune împreună cu ei, cu părinții lor, ca Dumnezeu să-i binecuvinteze. Doriți lucrul acesta, fraților? Ca Dumnezeu să-i ajute și atunci când vor fi mari, cu voci mai puternice, să-L laude pe Domnul din toată inima și vrăjmașul să nu aibă niciun rod dintre ei. Domnul să-i binecuvinteze. Privind în Cuvântul lui Dumnezeu, vedem că și pentru noi toți este această veste bună, care găsim în Evanghelia după Luca, capitolul 2 și versetul 10. Dar îngerul le-a zis, nu vă temeți, căci vă aduc o veste bună, care va fi o mare bucurie pentru tot rodul. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un Mântuitor, care este Hristos, Domnul, binecuvântat să fie numele Lui. Noi îl cinstim, îl adorăm și îl binecuvântăm și în numele Lui ne aplecăm genunchi și facem această rugăciune din toată inima înaintea Domnului. Amin.